episod de Plante vs Zombie vs Minecraft Plante vs Zombie Minecraft. Al doilea episod am fost în camp, am luat niște lemn, am luat de la îndepărtare, da. Am luat puțin de aici și după am luat de la îndepărtare niște lemn. Am tăiat repede. Bună planta mea. Mă așez și eu puțin când mă fac caracterul meu. Azi vreau să fac casă. Din lemn. Eu fac fix aici că e mai gol. Sau vreau un plot mai mai așa fără copaci, nu stă să mai sparg, sau un plot câțiva copaci, dar foarte plat. Patru. Acum, dacă e cazul. Cred că pot să fac cu două uși să fie egal. Da, cam tăcut am fost puțin acum. Eu sunt concentrat. Sunt puțin cam concentrat. Cum a dat și voi seama. Că acum să fac o casă. Din lemn ăsta care m-am făcut niciodată, că nu prea îmi place lemnul ăsta, dar asta cam e să cum este, în lasă, nu vreau să-mi fac casă. Și nu mai vreau să mă bag la căutări. Da. Dacă nu vreau să mă bag în căutări, fac aici. Că mie și mie mai lemn să mai caut, da. Bine, acum pun asta. Am făcut aici o intrare. Eu știu cum vreau să-mi fac casa. Mamă, dar băneam să le pun acolo. Să le găsesc de la început, ori acum dacă am făcut așa, știi.
până al doilea, treilea, câte topori mai am avut topoare. Să pot să tai lemnele astea. Arată mai bine așa. Dar cu asta cred că trebuie să stau să crească. Ce trebuie să-i fac? Guys, scrieți-mi în comentarii ce trebuie să le fac la ăla. Eu acum fac aici casă. Iau o poziție, dar devine seara să te sau? Îmi pare mie că devine seara Minecraft, că îmi pare mie cât mai întunecat pe Minecraft. Și pereții, gata. Acum tavanul. O să fac din plecuri. Uite că aveam uite, dar tot asta e bine. Dacă am nevoie. Uite, dacă mai am nevoie de fend. Că parcă pe direcția aia trebuie să mă duc către desert. Nu mai unde să mă duc pentru jamburi. Mă mai unde să mă duc pentru niște jamuri, bă, bune. Cred că le iau, cred, nu sunt eu, nu vă dau acolo să le caut. Vreau acum să fac acum legătură cu plante, cu câteva zamuri care le avem. Vreau acum... Dar nu le-am scos baza de aici. Fac acum niște... Cred că zamurile o să fie cu garduri. Dar zamuri cred că le pun în loc de zamuri, pe care că pun garduri. Nu pun... Mai îmi trebuie de astea să pot să pun acolo. Că pe acoperit am eu planuri. Să fac acolo, am nevoie de foarte multe de astea. Că o să vedeți voi ce am eu un plan în cap. Nu o să-mi ajungă 30, dar pot să zic că o să-mi ajungă momentan. Că pe acoperit am plan mare. Dar nu știu ce am acum să facem. Seama cu...
Am piatră? Păi mă duc să fac o lopată. Podea vreau să fie din nu din piatră, nu știu cum vreau să-mi fac podea, cred că o fac cu lemn. Mai. Eu culcă caracterul meu. Da, bă, zic, mi-a dorit foarte mult să chem un YouTuber HiVP sau botul la un filmat. Sau Luca. Ar fi mișto. Când vadă unul din ei, unul din astea 3 video și să mă pune pe TikTok. Am zis că pe TikTok că acum nu are cum să nu zică. Bă, cred că pentru podea fac. Bă, nu că da, practic, nu practic că sunt așa tăcut, dar eu sunt contractat. Că de multe ori când construiesc, sunt tăcut că sunt concentrat. Nu, da, dacă vă întrebați de ce sunt așa tăcut, aveți episod. Că când construiesc, sunt concentrat. Nu mai știu să vorbesc. Aștept să fac nu mai știu să vorbesc. Gata. Am pus acolo ușile, casa mea. După o să fac turul la casa. Că ar trebui să le pun acolo. Cred că ar trebui să fac un chest în casă, niște chesturi.
Asta podea, pereții, gata, da, tavanul nu e gata. Asta. Cred că balonii va da să măsură să facă. Vai, totul să fie o zonă micuță pentru plante. Sincer, era parcă un Plante vs Zombie, așa că... Da. Conțelul ăsta. Cred că trebuie să caut metode să fac mai multe blocuri de-astea. Dar nu pot să le sparg, e prost sau e prost? Bă, să se sparge greu, glumesc cu mine. Am sperat cu defect. Să-i... Am putut să fac un supramotor, a ieșit defect. Bravo mie, nu am ce să zic. Am fost și asta, că nu zic că n-am vrut, am făcut-o. Fac. Bă, dar torce nu am. Am nevoie de torce să nu mine prin casă. Toporul scot. Cred că a zis eu puțin. Sincer. Cred că m-a apucat acum. Fac niște bits. Fac niște de-asta. Să pot să fac bețe. Și cu bețele fac de-astea. Și cu de-astea mă duc acolo să pot să mă urc sus. Bă, tot episodul ăsta a fost să fac eu casă. Uite, mă duc mai târziu când o să mă duc să-mi fac ce o să mă mai multe de-astea. Uitați, mi-a ieșit. Bravo mea, am făcut de treabă. Mă duc acum. Primul rând. Eu gata, mi-am făcut carduri. Mă duc să le pun acolo. După mușeau astea în casă. Dau torce. Asta se taie. Avem gaură în tavan. Ce greu e. Pe Minecraft.
Gata, am pus aici. Acum trebuie să fac niște testuri. Acest test. Tot episodul ăsta a fost să-mi fac o casă pe Plants vs Zombie. Acolo după mut eu tot ce am de mutat. Bă, unde mi-e planta? A murit planta. Bravo mie. Oh. Bă, ce de cute arată, bă, e sub ăsta. Dar nu tăiam pâinea în inventar și mă culc. Mâine mănânc. Prima dată mă duc acum să-mi pun gunoaiele în cesturi. Și bă, dați seama dacă îmi pun gunoaiele în cesturi acum o să car. Bine, nu gunoaie. Blocurile, toate astea care le-am eu la mine. Pun în cesturi. Lemnul poate mai îl și la mine. Nu zic când ai nevoie de lemnă. Nu știi când ai nevoie de lemnul lemnilor. Acum eu pickaxe-ul. Mă duc să sparg. Parcă se desparg cu toporul. De ce e răpata? Mi-a murit planta. Așa planta, bravo. Dar mi-a dat sunflower. Deci ținut, că e ca joc. Când cap de plată nu-ți dă plantă, îți dă sunflower. După văd eu cum ia planta. E plantă. Nu vină cu mine. Planta, bă, gata, cred că trebuie să o cresc. Am uitat că acolo nu am pus de alea. Eu acum am fac. Gata, asta așa. După mă duc să pun de-asta. Prima dată mă duc să iau seed-urile. Din starter pack-ul meu îmi iau seed-uri. Da, eu mi-am făcut casă. Acum ies și vă fac turul la casă. Asta e casa mea în afară. Nu e mare, ca un bloc cu gardul. Cu gardul. Aici avem uși. Aici avem prima plantă. Larisa. Un box.
un ghive care stă la Risa, 3 de-astea furnace-uri, un crafting plant, un crafting receptor, care multe de-astea nu știu cum fac eu rost de unele plante, că pe unele nu apar aici. SNSR, nu, da. Aici, bă, crafting-ul ăsta oare poți să-l crafte cu orice? Mi-a plăcut aici unde ăsta. Da, baba, aici avem niște chesturi. Ia avem o de apă. Patul și sus. Este una importantă. Avem aici încă niște plante. Sobolanca, pisica, dorela. Alte plante. Aventura în lumea asta. Adică tot episodul, într-un cuvânt, am stat să-mi fac eu o bază. Da. Ăsta a fost episodul de azi. Asta a fost episodul de azi. Îmi dați voi un like, o abonare, vă rog frumos. Și cum se zice, dacă am canal de Jurassic Planet, dacă vreți să-mi dați un follow, pa!